Proverbele, capitolul 30. Cuvintele lui Agur, fiul lui Iache, cuvintele înțelepte rostite de omul acesta pentru Itiel, pentru Itiel și pentru Ucal. Negreșit sunt mai prost decât oricine și n-am pricepere de om. N-am învățat înțelepciunea și nu cunosc știința sfinților. Cine s-a suit la ceruri și cine s-a pogorât din ele? Cine a adunat vântul în pumnii lui? Cine a strâns apele în haina lui? Cine a hotărât toate marginile pământului? Cum se numește el și cum cheamă pe fiul său? Știi tu lucrul acesta? Orice cuvânt al lui Dumnezeu este încercat. El este un scut pentru cei ce se încred în el. N-a adăugat nimic la cuvintele lui, ca să nu te pedepsească și să fii găsit mincinos. Două lucruri îți cer. Nu mi le opri înainte de moarte. Depărtează de la mine neadevărul și cuvântul mincinos. Nu-mi da nici sărăcie, nici bogăție. Dă-mi pâinea care-mi trebuie. Ca nu cumva în belșug să mă lepăd de tine și să zic cine este Domnul, sau ca nu cumva în sărăcie să fur și să iau în deșert numele Dumnezeului meu. Nu cleveti pe un slujitor la stăpânul lui, ca să nu te blesteme și să te faci vinovat. Este un neam de oameni care blastămă pe tatăl său și nu binecuvintează pe mama sa. Este un om de oameni care se crede curat și totuși nu este spălat de întinăciunea lui. Este un neam de oameni ai căror ochi sunt trufași și care își țin ploapele sus. Este un neam de oameni ai căror dinți sunt niște săbii și ale căror măsele sunt niște cuțite, ca să mănânce pe cel nenorocit de pe pământ și pe cei lipsiți dintre oameni. Lipitoarea are două fete, dă. Trei lucruri sunt nesățioase, patru lucruri nu zic niciodată destul, și anume, locuința morților, femeia stearpă, pământul care nu este sătul de apă și focul care nu zice niciodată destul. Pe ochiul care își bate joc de tatăl său și ne socotește ascultarea de mamă, îl vor scobi corbii de la pârâu și îl vor mânca puii de vâlturi. Trei lucruri sunt mai presus de puterile mele și chiar patru pe care nu le pot pricepe. Urma vulturului pe cer, urma șarpelui pe stângă, urma corăbiei în mijlocul mării și urma omului la o fată. Tot așa este și calea femeii prea curve. Ea mănâncă și se șterge la gură și apoi zice, n-am făcut nimic rău. Trei lucruri fac să se răscoale o țară și patru lucruri nu le poate suferi. Un rob care să înceapă să împărățească, un nebun care are pâine din belșug, o femeie disprețuită care se mărită și o roabă care moștenește pe stăpână sa. Patru vietăți sunt mai mici pe pământ și totuși cele mai înțelepte. Furnicile, care nu sunt un popor tare, dar își pregătesc hrana vara. Șoaricii de munte, care nu sunt un popor puternic, dar își așează locuința în stânci. Lăcustele n-au împărat și totuși pornesc toate încete. Păianjenul îl poți prinde cu mâinile și se găsește totuși în cațele împăraților. Trei ființe au o ținută frumoasă și patru au mers măreți. Leul, viteazul dobitoacelor, care nu se dă înapoi dinaintea nimănui, calul închingat gata și țapul și împăratul căruia nimeni nu-i poate sta împotrivă. Dacă mândria te împinge la fapte de nebunie și dacă ai gânduri rele, pune mâna la gură. Căci baterea laptelui dă smântână, scărpinarea nasului dă sânge și stoarcerea mâniei dă certuri. Psalmul 136. Lăudați pe Domnul, căci este bun, căci în veac ține îndurarea Lui. Lăudați pe Dumnezeul Dumnezeilor, căci în veac ține îndurarea Lui. Lăudați pe Domnul Domnilor, căci în veac ține îndurarea Lui. Pe cel ce singur face minuni mari, căci în veac ține îndurarea lui. Pe cel ce a făcut cerurile cu pricepere, căci în veac ține îndurarea lui. Pe cel ce a întins pământul pe ape, căci în veac ține îndurarea lui. Pe cel ce a făcut luminători mari, căci în veac ține îndurarea lui. Soarele, ca să stăpânească ziua, căci în veac ține îndurarea lui. Luna și stelele, ca să stăpânească noaptea, căci în veac ține îndurarea lui. Pe cel ce a lovit pe egipteni în întâi lor născuți, căci în veac ține îndurarea lui, și a scos pe Israel din mijlocul lor, căci în veac ține îndurarea lui, cu mână tare și cu braț întins, căci în veac ține îndurarea lui, pe cel ce a tăiat în două Marea Roșie, căci în veac ține îndurarea lui,
care a trecut pe Israel prin mijlocul ei, căci în veac ține îndurarea lui, și a aruncat pe faraon și oștirea lui în Marea Roșie, căci în veac ține îndurarea lui, pe cel ce a călăuzit pe poporul său în pustie, căci în veac ține îndurarea lui, pe cel ce a lovit împărați mari, căci în veac ține îndurarea lui, pe cel ce a ucis împărați puternici, căci în veac ține îndurarea lui, pe Sihon, împăratul amoriților, căci în veac ține îndurarea lui, și pe Og, împăratul Basanului, căci în veac ține îndurarea lui, și le-a dat țara de moștenire, căci în veac ține îndurarea lui, de moștenire robului său Israel, căci în veac ține îndurarea lui, pe cel ce și-a adus aminte de noi când eram smeriți, căci în veac ține îndurarea lui, și ne-a izbăvit de asupritorii noștri, căci în veac ține îndurarea lui, pe cel ce dă hrană oricărei făpturi, căci în veac ține îndurarea lui. Lăudați pe Dumnezeul cerurilor, căci în veac ține îndurarea lui. Psalmul 137. Pe malurile râurilor Babilonului ședeam jos și plângeam, când ne aduceam aminte de Sion. În sălcile din ținutul acela ne atârnasem arfele, căci acolo biruitorii noștri ne cereau cântări și asupritorii noștri ne cereau bucurie zicând, cântați-ne câteva din cântecele Sionului, cum să cântăm noi cântecele Domnului pe un pământ străin? Dacă te voi uita, Ierusalime, să-și uite dreapta mea de stănicia ei, să mi se lipească limba de cerul gurii, dacă nu-mi voi aduce aminte de tine, dacă nu voi face din Ierusalim culmea bucuriei mele. Adu-ți aminte, Doamne, de copiii Domnului, care în ziua nenorocirii Ierusalimului ziceau, radeți-l, radeți-l din temelii, ah, fiica Babilonului sortită pustiirii, ferice de cine îți va întoarce la fel răul pe care ni l-ai făcut, ferice de cine va apuca pe pruncii tăi și va zdrobi de stâncă. Psalmul 138. Te laud din toată inima, cânt laudele tale înaintea Dumnezeilor, mă închin în templul tău cel sfânt și laud în numele tău pentru bunătatea și credincioșia ta, căci ți s-a mărit faima prin împlinirea făgăduințelor tale. În ziua când te-am chemat, m-ai ascultat, m-ai îmbărbătat și mi-ai întărit sufletul. Toți împărații pământului te vor lăuda, Doamne, când vor auzi cuvintele gurii tale. Ei vor lăuda căile Domnului, căci mare este slava Domnului. Domnul este înălțat, totuși vede pe cei smeriți și cunoaște de departe pe cei îngânfați. Când umblu în mijlocul strâmtorării, tu mă înviorezi. Îți întinzi mâna spre mânia vrăjmașilor mei și dreapta ta mă mântuiește. Domnul va sfârși ce a început pentru mine, Doamne, bunătatea ta ține în veci, nu părăsi lucrările mâinilor tale. Psalmul 139. Doamne, tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști, știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunzi gândul, știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele. Căci nu mi-ajunge cuvântul pe limbă și tu, Doamne, îl și cunoști în totul. Tu mă înconjori pe dinapoi și pe dinainte și îți pui mâna peste mine. O știință atât de minunată este mai presus de puterile mele, este prea înaltă ca să o pot prinde. Unde mă voi duce departe de Duhul tău și unde voi fugi departe de fața ta? Dacă mă voi sui în cer, tu ești acolo. Dacă mă voi culca în locuința morților, iată-te și acolo. Dacă voi lua aripile zoilor și mă voi duce să locuiesc la marginea mării, și acolo mâna ta mă va călăuzi și dreapta ta mă va apuca. Dacă voi zice, cel puțin întunericul mă va acoperi și se va face noapte lumina din prejurul meu, iată că nici întunericul nu este întunecos pentru tine, ci noaptea strălucește ca ziua și întunericul ca lumina. Tu mi-ai întocmit rărunchii și m-ai țesut în pântecele mamei mele. Te laud că sunt o făptură așa de minunată. Minunate sunt lucrările tale și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Trupul meu nu este ascuns de tine. Când am fost făcut dintr-un loc tainic, țesut în chip ciudat, ca în adincimile pământului,
când nu eram decât un plot fără chip, ochii tăi mă vedeau, și în cartea ta erau scrise toate zilele care mi erau rânduite, mai înainte de a fi fost vreuna din ele. Cât de nepătrunse mi se par gândurile tale, Dumnezeule, și cât de mare este numărul lor. Dacă le număr, sunt mai multe decât babele de nisip. Când mă trezesc, sunt tot cu tine, o, Dumnezeule, dă-i ucide pe cel rău. Depărtați-vă de la mine, oameni setoși de sânge, ei vorbesc despre tine în chip nelegiuit, îți iau numele ca să mintă, ei, vrăjmașii tăi, să nu uresc eu, Doamne, pe cei ce te uresc și să nu-mi fie scârbă de cei ce se ridică împotriva ta? Da, îi uresc o ură desăvârșită, îi privesc ca pe vrăjmașii ai mei. Cercetează-mi, Dumnezeule, și cunoaște-mi inima, încearcă-mă și cunoaște-mi gândurile, vezi dacă sunt pe o cale rea și du-mă pe calea veșniciei. Psalmul 140. Scapă-mă, Doamne, de oamenii cei răi, păzește-mă de oamenii asupritori, care cugetă lucruri rele în inima lor și sunt totdeauna gata să ațâțe războiul. Ei și-ascut limba ca un șarpe, au pe buză o travă de năpârcă. Păzește-mă, Doamne, de mâinile celui rău, ferește-mă de oamenii asupritori care se gândesc să mă doboare. Niște îngânfați îmi întind curse și lasuri, pun rețele de-a lungul drumului și îmi întind capcane. Eu zic Domnului, Tu ești Dumnezeul meu. Ia aminte, Doamne, la glasul rugăciunilor mele, Doamne, Dumnezeule, tăria mântuirii mele, Tu mi-acoperi capul în ziua luptei. Nu împlini, Doamne, dorințele celui rău, nu lăsa să izbutească planurile, ca să nu se fălească. Asupra capului celui ce mă înconjoară să cadă nelegiuirea buzelor lor, cărbune aprins să cadă peste ei, în foc să fie aruncați, în adâncuri de unde să nu se mai scoale. Omul cu limba mincinoasă nu se întărește pe pământ, și pe omul asupritor nenorocirea îl paște și îl duce la pierzare. Știu că Domnul face dreptate celui obișnuit, dreptate celor lipsiți. Da, cei neprihăniți vor lăuda numele Tău, oamenii fără prihană vor locui înaintea Ta.